Salutare și bine v-am găsit la un nou videoclip. Eu sunt Leger, astăzi ne vom juca Pedgo și astăzi este noul update de pe Pedgo și, băi, sincer, nu știu ce se bagă. Dar vom afla cele ce urmează în reveniu când se dă drumul la update. Bă, băieți, am revenit și mai este ultimul minut până la update. Hai să intrăm pe Chrome și să vedem dacă s-a băgat ceea ce îmi doream eu să se bage pe simulator 99, developer blogs, Pedgo. Ia vezi că a dat Titanic Titanic așa. Ia vezi că se bagă ăsta, Titanic Joker, Titanic Pet 200B, Huge Pet, Huge Steel Dragon, Huge Hacker. Cat, asta e și pe simulator. Bine, ăsta două Huge și pe simulator 99. Hacker Stall. Ok. Hacker Egg, Hacker Scroll, Value Rooms. Ok. Value Kit, Master Type Potion, Traving Upgrades. Ăstea le fac easy-shitor. Uai, ce bine arată! Huge. Uai, mamă, ce bine arată. Ok, Hacker Pack. Ok, întreabă că și Alex. S-a făcut update-ul. Check your inventory așa. Ok, hai să vedem. L-a dat, bă. Ia uite-l că l-a dat, bă. Am primit Hyper-Egg-ul. Bine, acum o să trebuiască să aștept 10-15 minute să se facă update-ul, gen să se bage. Hai să-i dăm trade lui Alex, stai să dăm oprire la ăsta și să-i dăm niște gemuri, că el nu prea are. Ha, bă, acceptă trade-ul. Alex acceptă trade-ul. Acceptă trade-ul. Acceptă-l, bă! Ok. Hai să dăm un mic cadou așa din partea canalului. 200k. Bam! Salvă! Salut! 300 ca doar 1000 de eguri! Lasă de la mine, bă! Scoate egurile, bă! LOL! Ia vedeți, băi, că se dă update-ul! Ia vezi, bă! S-a băgat cum era atunci cu, să zic, când era cu, eu că am uitat cum îi zicea, când era atunci cu, cu Magma, bă! Value Key! Holy, bă! Nu te cred! 132 de milioane! Costă ăsta cu 70 de milioane, cu... Băi, ești nebun! Păi ăsta costă, cred că, sute de milioane! Ok, avem nevoie de scroll. Păi eu de unde iau scroll, bossule? Hai să deschidem aici și... Hyper-Egg-ul, nu că mi-ar da un huge. Zic și așa, nu că mi-ar da un huge, dar... De plictiseală intră. Ce-am zis? Haide și un pe de 160 de milioane, ca de obicei, o urățenie totală. Ca de obicei, o urățenie totală. Bă, dar eu de unde iau scroll? Hacker scroll. Eu de unde naibii le iau?
Ha? Este, leacă. De unde le iau scroll-urile astea? Adică de la PES, dar PES-ul e mai șamar de el, nu s-a băgat nimica pe el. Ha. Băieți, deschideam și eu aici de niște de ăsta și uite ce mi-a dat vere. Master Type Pusher. All Treveric Booster War Pusher 200 Treveric Success. Holy, cred că am avut o oră de noroc să mi le dea. Efectiv am văzut deodată acolo partea aia unde ți arată ce îți pică, deodată văd 4 puțini. Bă, ce mă? Mă uit mai bine. Mi-a mai dat! Ia vezi că am mai dat. Dar scroll-uri cam la jocul să mi le dea. Băi. Da, băi, la fel ca și la celălalt. Ca așa era și acolo, tot cu scroll-uri. Ca să poți să deschizi ăsta, șeful ăstora. LOL, bă. Bă, dar Raimir, vreau să-mi dea și eu Wagwa Scroll. Wagwa Scroll. Un scroll de ăla. Al Raimir din joc. De ce aici ar mi-a dat? Deocamdată ăla rău să le dau, decât când o să fie timpul să le dau. Adică la momentul potrivit. Mi-a mai dat câteva, încă 3. Holy. Bă, ca scurtuleț update-ul, adică doar s-a băgat niște huge-uri, așa pe bandă rulantă, s-a băgat cheile și cam atâta. Cam micuț update-ul, dar hai să zicem. Să zicem acolo, de un... Update-ul ăsta e cam de un nota 6 cu indulgență. Un 6 cu indulgență. Și de acum, da, o să dăm note la update-uri și, bă, sincer, până acum cel mai tare update a fost ăla de Crăciun, care nu prea m-am jucat. Bă, verde, acum fac de scroll-urile astea, hacker scroll. Baica. Da, și cam atât a fost și acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Luigi. Și pa.